Salut! Hai să vedem cât de repede putem să facem un bike check pentru Yeti SB150. Avem de-a face cu roți, față-spate, DT, butuși 350, spițe straight pull, jante EX 511, furcă Lyric, charger, apărătoare mat hugger, anvelopă față Assegai Maxxis, pipă rental, ghidon Raceface, frâne Guide Ultimate, manete schimbător XX1, manșoane Ergon, șoc Super Deluxe Coil, angrenaj Descendant 170 brațe, pedale Burktec, Chain Guide Specialized, Sport de bidon Specialized, tijă de șa Fox Transfer 170, șa Ergon, anvelopă spate Dissector, lanț KMC, bloc de pinioane SRAM 12 viteze, schimbător spate SRAM XX1. Ne vedem la următorul bike check.